Nu știam dacă a mea e pornită cu aia. Ce dracu, cine urlă așa, mă? Bă, dar vezi că nu e chiar așa cald. Opa. Dacă îmi crește consumul, nu mai ajung acasă. Trebuie să bag benzină pe bune și sun pe mama să bage benzină, să-mi bage bandă benzină. Că n-am. Numai la consum am mers, ești nebun? Ne distrăm pe benzina mea lipsă. După trebuie să stau după tine, să aștept să bagi un biton de 5 litri de benzină. Coaie, ce faci? Bro, și învață line angle-ul, ce face, bro? Și eu. Bă, dar cred că cam ratăm ieșirea. Și eu. Nu, ai văzut, mă, că eu economisesc benzina, da? I-a venit cadou. Nu e așa că te dai și tu într-o Oh, mulțumesc, domnule. Mersi. Că pentru puțin. Oh, mi-a mai făcut loc. Mersi. Ești de bun, eu m-am jucat. Oh, mersi. Bă, frate, bă, ce mă place că mă lasă ăștia. Te-ți face în stânga. Dar ce crezi? Nu, mersi. Uite că merge autobuzul mai repede decât ăsta. Coaie, l-a depășit autobuz. Mamă, nu e, mă, e bine, mă, ce ai? Ia uite-l, mă. Bă, vezi că te-ai dus bine, rău. Dar dă-i tare. Și aici o ține în Willy, ai că da, dacă-i. Mam! Coaie, e prea amuzat cum se vede, nu, n-ai cum. Aoleu, mă piși pe mine de râs, coaie, nu mai pot. Așa s-a auzit. Nu știu dacă mai înregistrează microfonul acum, totuși. Bro, mi-a pus mâna pe cur la 90 la oră, coaie. Coaie, plâng de râs la volan, coaie. La ghidon, ce pula mea. Când mă și ai văzut că m-am întors așa și m-am uitat ce dracu s-a lovit de curul meu, coaie. Înainte. Ai de pula mea. Păi și ce vrei să-i dau neutru? Păi am frâna de motor puternică eu. Deja s-a dat verde? Băi, ăștia... Al meu s-a obișnuit prea mult, mă.
E obișnuit când pleacă de pe loc să plece pe roată. Dormi! Ce faci, coaie? Te sun eu mâine! Nu-mi pasă că e delimitator de viteză. Bă, ce baldă mergi! Zici că m-am drogat. Te sun eu mâine! Mamă, să-mi bag să-mi bag. Da, mă, bag eu pun joc aici. Coaie! Bă! Coaie! Coaie! Avari! Coaie! Coaie, nu mă așteptam să se întâmple asta niciodată în viața mea.